Articolul 386. Actele încheiate în frauda celuilalt soț. 1. Actele menționate la articolul 346 alineatul 2, precum și actele din care se nasc obligații în sarcina comunității, încheiate de unul dintre soți după data introducerii cererii de divorț, sunt anulabile dacă au fost făcute în frauda celuilalt soț. 2. Dispozițiile articolului 345 alineatul 4 rămân aplicabile.